Salut și bine v-am găsit la al 3-lea episod de Clash Royale. În acest episod vreau să facem câteva battle-uri, da? Vreau să-mi lăsați în secțiunea de comentarii părere despre decul meu, dacă e bun sau dacă nu e bun, da. Și hai să începem primul meci. Cred că vom face 2 sau 3 meciuri. Nu știu. Hai. Si bag elite barbari. Pe dolog. Nu. Da, nu prea e bine. E cam nașpa. Frate, dar cum le are asta aproape tot împotriva mea? Să zicem așa. Nu! Mi-a luat și ăla, da. Sperăm să se ducă lava. Hai să vedem. Are și el furnegi. N-am ce să-i fac la furnegi. Să băgăm și noi. I-am luat arcașii. Să-i băgăm elite barbari pe partea cealaltă ca să-i doboare giantul. Și lava acolo dă destul de mult damage. Și elite. Vă dau. Aproape că i-am luat un turn. Hai frate, ai rămas cu 224 la turn. Nu cred. Să-i băgăm și noi dolog. Așa. I-am luat aproape un turn. Dacă îi mai băgăm și fireball, i-am luat turnul. Și a băgat furnage fix acolo. Să-i băgăm lava. Nu prea e bine. Mai e bine deloc. Mamă, cât de mult mă enervează giantul ăla că îl dobor destul de greu. Frate, n-ai zap? Vreau să iau neapărat și turnul celălalt. Încerc să-i bag cât mai multe cărți. Și da, l-am bătut. Primul meci l-am câștigat. Silver chest. Hai să mai dăm încă un meci. Da. E bine că să dă în lava. Și cei 3 minioni face minuni. Fac minuni. Am revenit. Oponentul meu a dat left damage. Deci, da. Și al doilea meci l-am câștigat. E bine. Frate, dar numai silver ne dă. Mamă, nu mai am nicio baterie. Nu contează. Și vreau să-mi lăsați
iar în secțiunea de comentarii un clan și să-mi spuneți că voi intra în el, da? Dacă v-a plăcut episodul acesta, nu uitați like, subscribe, toate cele bune.